Dai. Oh, nu. Betoniera în spate, România, betonieră! Dați betoniera! Bă, care a tras, bă, ca spar geamul? Bă, de ce tragi? Bă, Nu trage, bă! Nu putu scura, mătii! Bă! Să vedeți și voi ce muie mi-a dat fantoma. Vezi că te ia, fugi, fugi! Băgați-a și muie. Ai vorbit cu muie? Ai vorbit cu cuvântul cu M? E? Ai vorbit 80 Cu muie? A zis muie? Ce a zis? Că n-am auzit. A zis muie. Ce a zis? Muie. Ah. Nu De ce se ai zis, mă, poate, bă, nu se se poate. Nu se poate așa ceva. Hello. Hello. Hai că mi-a făcut moment Zventa Show. Servus! Vrei o bomboană? Genial. Omul meu. Păi dar nu fine, bă, că ai lăsat lumina Hello, aprinsă. hello. Dacă vin 5 mă tai homosex. Hello. Băi, nu știa cine făcea cuțu-cuțu. Eu făceam. Eu iau pisoarul în brațe. Eu mă uit la veciu. Mamă, ce veciu și gosare ăsta, zici că e la mine la liceu. Tu-ți gâtul, mătii! Și-a murit Dumitru. Și a murit în baie. Să știi. Chiar în baia a murit. Va muri. Cu o mână pe lanternă și una pe pisoar, pișama și pe pisoarul, măzi. Unde a murit? La propriu pișama și pe el. A zis muie, bă. A întârziat că Ah, ce? Ce ai zis, mă? am zis muie. Muie. Ești, ai zis muie. Pe asta. Muie. Stimate invitat, întreabă-mă ce a zis. Muie. A zis muie. Doamne. Băi, Băi, dar nu-mi vede... Nu-mi vede jocul. Atât, Doamne ajută. băi. Hello, cum schimb și eu? De la Game Capture Băi, schimbi Ce a window. zis copacul când a văzut fierăstrău? Muie. Cum de la Game Capture? Muie. A zis muie. Mikey Help. Deci, de la Game Capture schimbi Așa. window. Și dai pe a zis muie cu aiga. Mă, Poți să-l cheamă la lui Game. elefantul Cici. Here you can și hire atutul drivers. Cipici. Să vă ceară ce mai mult necesitate pentru... Și după ce a pierdut cipiții și a zis, bă, a zis muie. Hai că Băi. Ai zis muie. N-am râs mai. Știi cât m-au costat reparațiile? 22 de mii. Eu sunt pe minus 76, am datorie 76 de euro. Da, bă, da. Gata, mă, Ești acum am- mecanicul, cum a reparat tirurile. Ce a zis? Ce a zis? Ai văzut tirul firul? Ce a zis? Ce a zis? N-a zis muie, oricum s-a liniștit. Urât. Bă, mă, e muie în pula mea. Hai da la drum, băieții. Hai. Hai că mai avem 160 de kilometri. Convoie, convoitore, 105 vere. În plan merele. Convoie, convoitor. Aoleu! italiana, mafia. Italiano mafia, man! Italiano mafia, man! No, no, we are not Italian mafia. We are Sicilian mafia. Hai că eu am tras pe dreapta. De ce pe stânga e infundată? Cea mai infundată. Nu, dar dacă trag pe stânga și ce-mi zic băieții? Ce zic? Muie. Muie. Wow, animalule! Ține cu banda aia, animalule! Am dat semnal vere că mă bag pe stânga. Pe dreapta. Animalule! Am dat semnal. Animalule! Semnal, băi. Animal! Am dat semnal. Cum bă, în sensul giratoriu, băi?
Deci de parcă n-ai voie să schimbi banda, mă. În sensul general. Da, bă, dar eram eu pe ea, bă, te băgată, mi tăia calea mea, tăia fața, băi. Că mai intră cineva benzinărie, mai vin oameni și alimentează, bă, și tu îi oprești de alimentat tirul, bă. Nu-ți dai Dar seama nu-i ce fac. opresc, mă. Bă, da, bă, că stai foarte dampule, a, uite, blochezi intersecția. Hai, că O, blochează. băga mea și nu așa Băi, vreau băi, să băi, ducă. dai în cealaltă dreapta, dacă vrei să Da, întorci, măi, știu cum trebuie. știu, stai, hu. Întorci cu opusul. E o finețe, băi, așa o delicateze. Băga mea și până să parchezi tirul. E o finețe, e o mângâiere a Domnului, ți-am văzut motorul. E o mângâiere a Domnului când Păi nu vreau să dau în tine, dracu. e o artă, e cum ar fi să pictezi Picasso-uri, Da, tablouri cu Nicolae au loc. Cuț, acum are Becali cu el cotropind diavoli și chestii de genul ăsta. Da, au loc. Foarte bună parcarea. Încă tot tirul și ești în locul de parcare. Ești de pula. Mă, Eu sună telefonul pe clasă. Pe lângă ăsta, spun. Au, cred că netul meu face... te rog, astăzi ești afară. Deschide dracului. Ei, scurt, dau numărul mea. A, e Discord, am crezut că era netul meu. Cum se aude mai... Erim Discord, hai e mea. Doamne, am crezut că e de la netul meu. Păi și am crezut că e de la net. Vorbesc care ești robos cu aia. Da, mă, am înțeles. Bă, vorbim joc. Acum cu mea că a dat un... Păi, ai, nu știu, puii mei Discord e fact. Că mă se iau termometrul înapoi. Nu te du, mă, nu te du, că dacă îți da hunt, ai belit-o. Prea târziu m-am dus deja. Poate apricot de zombie. Aia e băgat-o la tine? Unde să... What the fuck? Nu are rost, n-are rost să întreb să întâmplă. Mi s-a Are spawnat... absolut. Mi s-a spawnat ce răgăi... Doamne. Da, mă, dar nu-i halmă, când... Nu e, da. Un gol, dracu. Păi și tu te miști în curcă. Cred că avem 5. Crezi? Dacă mă iei cu Da, crezi, ai mă, fă 5! Ah! cred că ăsta e 5, bă? E 5, e 5, e 5. Phantom Banshee. Hai că e bine, Banshee, a doua ce mai... Ah!